se lasă sub nicio formă descurajat de oricine ce ai spune lui. Bă, te-ai fost prost la școală, n-ai nimic, tu vrei să devii milionar? Da, mă, vreau să devii milionar. Eu mai țin minte când eram în Germania, aveam 17 ani și vedeam o Ferrari pe drum, a spus, o să am într-o zi Ferrari ăsta. Îmi desenam eu vilele pe desene, că-mi plăcea. Nu cred așa ceva. Pe bune. Și a spus, bă, o să o am. Cum desenai vilele pe desene? Făceai? Deseneam eu pe vilele cum puteam eu, că uite, așa vreau să arată casa mea și din astea. O să am o dată de chestia asta. Acum am patru țări, am case, mă duc unde vreau să trăiesc. Dar de ce? Pentru că am muncit de numai Dumnezeu și eu știu cât am muncit și cât am suferit pe anumite chestii. Pentru că ce se întâmplă? Dacă tu vrei să faci un bine, diavolul întotdeauna încearcă să te destabilizeze, să te descurajeze. Și atunci n-ai voie să clachezi. Te duci mai departe. Pentru că există, Dumnezeu zice așa, cine poate să fie împotriva mea dacă eu sunt cu tine?